De la 14 ani cântăm, am pus mâna, m-a învățat tata meu, care a fost bătrân, șef de muzică, și m-a învățat la bas fligol, cum spune la muzica militară. Bătrânul, tata, Șarambel bătrânul, m-a învățat primul cântec tramvai. În 46 am plecat cu el în Telorman. Era foamete mare și m-a luat tata. Aveam 11 ani și aveam o trompetă mică și mergeam pe la porțile oamenilor și cântam tramvaiul și apoi scutea câte un ciur, așa se spunea acolo, un ciur de făină, o bucată de țes de pâine și făcea în Oltenie atunci. Veneau băieții cu părinții lor și veneau și ne împacau pentru Sfintele Paști, pentru Crăciun. Veneau și ne cântau câte trei zile și trei nopți cântam. Prin sat umblam la fiecare casă. Ieșau bătrânele care erau oameni gospodari, ieșau cu farfuriile, cu vinul, cu păștile, cu ouăle, ieșau înaintea noastră. Și strângeam și noi muzicanții, că luați de pomană, de sufletul cu tăruia, de sufletul acela. Trebuia să primim, care avea o inima de dea câte un nel acasă, la muzicanți. Depi și terminam de umblat din sat, începeam hora țărânească. Și cântam pe șes acolo, puneau scrinșe de astea, cum erau înainte, și cântam până în zorul zilei cântam. Aici era socul mare, de la Hârsoveni era mireasa. Și mergeam și luam cu zestre. Juca băieții a zestrei, băgau o căruță în ogradă și în jurul căruții juca băieții cu zestre, cu covoare, cu perni. Urca mireasa sus cu mirile, cu doi cai, veneam la nuntă, acasă, la socul mare. Atunci iar la fel jucam zestrea și o băga înuntru. În casa mirilor. Cântam duminică seara, până la două. Ne odihneam o leacă. Dimineața începeam și mergea până în marți, până la două, trei după amiază. Acum anunțele se fac ziua cu fanfara și noaptea cu orchestră, până la local, până la vaslui. Și bătrânii și tineretul la fiecare casă ne primea. Știa că vine fanfara lui Măguță, Aurel Măguță, și trebuia să ne primească. Tata m-a învățat pe mine și spunea, tată, învață meseria asta că ai să-ți plinde bine în viață. Am să cânt și eu acum
și că cel mai dureros și cel mai scump este mama. Să cânt acum din Bartoliol. Asta e cel mai frumos cântec din lumea asta, că toți și copiii cei mici am nepoți la vas lui. Mama și mama, mama și mama.